Cine nu se ciocănește, din somn mă trezește! Cine ești? De unde ești? Aici nu se ciocănești? Ne rugăm, cerem iertare, că avem o rugare mare! Te rog să ai puțin răbdare, să facem cu știre, să nu facem necaz cu atâta grăbire! Cine? Îngerul! O, vino bune, frate! Puțin te încălzește, pune jos din spate și te odihnește! Cine ești și cum te numești? Eu sunt Îngerul Serapim, Înger mare și sfânt. Până aici am venit! Aici văzând mulțimea oamenilor, în cuprinsul, casă, numai de crai. Și ție, ne rugăm să ne dai un sălaj, că ne aflăm aici în oraș. La mine un sălaj? Nici să înghețați și nu căpătați! Dar cum îndrăznești așa vorbe să-mi vorbești? Să nu scot eu sabia mea, că tot bucăți te voi tăia! Pe mine? Niciodată! Măi, roade, măi, năroade, nu mâna ia pașa tare, că nu-i dai tu de mâncare. Și nu fi așa, zice, vai de tine ce urezi, că te bagă în jucătere. Du-te în pădure și ascunde-te oriunde. Unde te găsești, la pământ te găsești. Și cu steau să lovești. Taci tu, stelar mincinos! Du-te întind de sus pe coș! Ia cârnați și cartaboși, celepită și colaci! Apoi du-te tu și taci! Ofițer, ofițer! Ce vezi de rău sau de bine? Pot afla cum și de la tine. Pe străzi și cararoi s-au trânt oameni străini. Cine sunt, ce spun, dincotro vin și încotro călătoresc? Călare pe cai sunt filozof și crai. Vin din părțile răsăritului, merg în țara Nazaretului, să se încheie lui Hristos ce se numește Mesia. Ia să-mi aduci pe acești trei crai să vorbesc și eu cu ei. Fraților și regi măreți, vă rog să luați o senială până la împăratul Irod, unde s-a strâns mult noroc prea voastră socoteală. O, voi, năluci pământești, cu chipurile crăiești, pe aici umblați, prin Ierusalim ce căutați? Cine vis și ce căutați? Ce crai ești tu? Eu sunt craiul Melchior. A răsărit toți. Ups. A răsărit pe cer osteaș și s-arată înalt și înseminat că din proroc am aflat că se va naște împăratul nou și sfânt. Am plecat să-l găsesc ca să mă închin și să-l slujesc. Ce crai ești tu? Eu sunt craiul Baltazar Obdeșei. A răsărit pe cer osteaș și s-arată înalt și înseminat că din proroc am aflat că se va naște în curând împăratul nou și sfânt. Și am plecat ca să-l găsesc, să mă închin și să-l slujesc. O, Iroade împărate, oare vrea să afli toate acestea și de la mine? Negreșit, și de la tine! Blând te vei purta, poate vei afla. Fii atunci pe mâia. Sunt mai bine de 40 de ani decât mă numeam și eu ca tine, crai și filozof, fecior de domn, de domn ca să ne ții. Domn și împărați? Dar pe ei ce căutați? Eremia m-a trimis, din scripturi am înțeles că se va naște în curând împăratul nou și sfânt. Și am plecat ca să-l găsesc, să mă închin și să-l slujesc. Scripturi și prorocii? Dar pe astea de unde le știi? Din știința lui Vlaham, strămoșii lui Avram. Dar cine va cuteza capul puternicilor viteji va sfârma? Dânsul, domnul domnilor, dânsul, craiul crailor, poate va veni și capul va sfârma puternicilor viteji. Dar oare nu ești tu unul dintre viteji un boier mare? Dar așa precum grești. Tu ce crai mare ești? Eu țin frâiele crăiei din părțile Arabiei. Craiul Gașpar mă numesc și ca un crai îți vorbesc. Eu sunt Irod împărat. Paloșul în mână am luat, în Viflaim am intrat. 14.000 de prunci am tăiat. Toți pruncii mărunți de la 2 ani în jos, împreună cu Hristos. Răi bărbați din răsărit, de aceea ați venit? Ca prin astfel de cuvinte să ispitiți un părinte. Astronome Baltazare, varsă din cer foc și zare, cu catrane și pucioasă, să-l vedem pe acest tiran cum se botează. Ofițer, ofițer, ia să-mi iei pe acești trei crani și la temniță să-i bagi și la temniță să-i ții până ori pielii de vin. I-am dat drumul la spate. Daților și regi măreți, să-mi dați iertare,
căci am fost în tulburare și în cugete curate, vă voi da și eu dreptate. Mergeți de la frați, găsiți și veniți veste să-mi dați, ca să pot și eu să vin la Hristos ca să mă închid.